Salut toată lumea și bine v-am găsit la al doilea episod de Minecraft Pocket Edition. Hai să-i dăm drumul. Vom continua să ne facem o casă. Am construit-o off camera și acum mai este doar să-i punem geamurile, să ne aranjăm în interior, să-i facem acoperișul. Am fost și laminat, am făcut iron, ca să nu mai stăm să mai cutreierăm toate minele. Uitați, așa arată casa. Sper să vă placă. Și da, acum să-i facem acoperișul. După câte vedeți, mai am un stick și ceva. Mai am și câteva torțe, dar haideți să ne urcăm să ne facem acoperișul. Acoperișul este cel mai important, dar cred că ne ajunge. Ne ajunge, sigur. Hai să ne urcăm. Hai să ne urcăm. 1, 2, 3, 4. Așa. Bă, stai. A, bă, nu. Bă, da. Vă urca în sus. Vă urca în sus. Îmi fac o dată. 1, 2, 3. Așa. Așa. Să nu mă certați, să nu spuneți acum în comentarii că de ce nu pun drept, că de ce mă încurc. Frate, sunt și eu la început. N-am... Op. Așa. Așa. Să-mi spuneți în comentarii dacă ați dori să schimb acoperișul, să-l fac din trepte, să nu las așa. Dacă vă place, îl las așa. Dacă nu îl schimbăm, nu e nicio problemă. Mă mai duc eu, mai caut niște piatră, dar asta depinde de voi, dacă vă place. Așa. Up. Mamă, dar ce șpicher arată așa și că sunt fluicele, dacă vă imaginați. Așa. Da, ne va trebui cu siguranță mai multă piatră. Mult mai multă piatră. Eu am dat pe shift. Din greșeală. Așa, hai să spargem bucata asta și să ne ocupăm de asta. Bam. Nu cred că ne va ajunge sticul acela, deci ne vom mai duce să mai luăm niște piatră, niște cobblestone. Așa. Bam. Așa. Ba, eu cred că ne va ajunge. Da, ne ajunge. Cred. Nici nu l-am măsurat. Nu ne ajunge. Dar cu ce e și în interior, una, mai am una. Nu ne ajunge. Au. Și mai este. Asta mai este. Asta. 3. Deci 3. Ba, s-ar putea să ne ajungă. Da, s-ar putea să ne ajungă și cu 1, 2. Ne-a ajuns, mă. Plus ce mai e și aici, da, ne-a ajuns. Și gata, ne-am făcut. What? Gata. Așa, mai punem una aici, una aici. O, să iau și pe asta. What the fuck, nu am ajuns aici. Așa. Asta nu va sta aici. Asta a fost o defecțiune de construcție. Așa. Furnalul îl voi pune aici și jos. Hai să ne facem o furtăreață de aici șmecheroasă. Și vom pune și peretele abonaților. Să-mi spuneți dacă vreți asta. Mamă, ce șmecher ar fi. Hai să ne facem și o scară în caz de vrem să ne urcăm pe casă.
9 scări. Ok. Deci. Da, stai așa. Bine că ne-am făcut... Stai, nu să mai puțină piatră. Uite că am făcut eu aici off camera, o gaură. Și am făcut, da, nu o gaură de aia micuță. O dita mai găuroiu. Nu aici, parcă era pe aici. A dispărut? What? Ba nu. What? Ah, nu, uite aici. Sper să nu să fi spun așa. Așa, până și noi o tors aici. Una aici, mai luăm niște piatră. În toată piatra. În tot peretele acesta. Așa, ne interesează. O, nu, mai bine hai să... Au. Să mergem rapid. Deci, mai punem o toarță aici. Bang. Bang. Așa. Ia uitați-l. Ia uitați-l. Ia uitați hoțul. Ce vrei, mă? De bătaie? Nu, mă. Mamă, mi-e o frică de ăștia mici, deoarece ăștia mici nu ard noaptea. Ziua. Nu se părlesc. Asta mi-era frică. Să vină un puști, și nu am nicio armă. Ok. Așa. Haideți să ne... Haideți să ne craftăm și o mică scăricică. Așa. Haideți să mai prind ceva în chest, că e prea umflat chestul. Așa. Mai luăm niște gravel, niște 10 bucăți de-astea, 2 de-astea.
încă 4 bucăți dintre acestea. Și da. Bun, cam atât cu acest episod, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!